Ridică părul sus. Ridică-mă să arăți că te enervat. Ridică părul sus. Hai să mă te enervă, gata. Ești nervos. Arată-mi. Putu-ți fanina, mătii. Dacă pui mâna pe tine, te omor, putu-ți fanina, mătii. Te dezmembrezi. Te violezi în cur. În cur. Îți dau fisura anală. Îți dau fanina, neale, că te moce, mătii, în gură. Discul ulei, mătii. Putu-ne ulei, mătii. Băgana și pizza, mătii. Băgana-și pizza lui măta. Băgana-și pula, mătă. Damor, damor, damor. La furia și fără Tu mina. s-o feria, mătii. Băgana-și pizza lui măta în gură. Da, făzlina, neale. Bă, eu măta. Eu sunt din fața nuții, băi, papagarule. Bă, futu nejeana, mami, mătii, futu-ți pasele în gură. Dă-mi ouăle. Bana orele. Bă, și cine se dă, mă, eu sunt țigan în care o să moară în formă și copilă, că pula pe tine. Te futu cu sa cu tine, fine polo, de te încâtâ, mătii. Bă, de câdițule ce ești. Futu-ți oau în gură care mănânci din el, și fac cu tine fine pono. Bă, cica măta să puteau cu mine fac fine pono. Îmi bagă măta, am. Bă, că n-a toate pulele, bă. Dar tu singur cu vibrator, cu de-ala ai încercat? Și unde se bag vibratorul? În cur. Tu vrei un prieten intim. Ia, mă. Intim. Ia. Bun. S-o scoată, s-o bage, numai nostru. Preferințe, ceva, băiat, cum să arate. E viu. Ia? Serios? Oh, mai mult de o oră, 30 de minute, frate. În Sibiu găsesc. Cum să-l fac? E băiat el? Fata. Mănânci pizza, mă, su fată, mănânci mai pizza cu cicu roșu. Tânătărașii un măte de pas care te fută în gură pe măta. Futu-ți panata și mami, mătii. Hai te buziza și la muie, mă. Și dacă nu stai să te facă? Să supără. Tu îți iei sperma în gură sau nu? Cum să nu mai știi? Tu normal cum faci? Și fac ce? These nuts. Got him! Got him!